Viralpov s-a născut într-un oraș mic din România, într-o casă modestă unde râsetele copilăriei se amestecau cu mirosul pâinii calde. În serile de vară, când cerul se aprindea în mii de stele, tatăl lui îi spunea că, dincolo de orizont, există un loc unde totul e mai bine. Tinerețea lui a fost frumoasă, dar marcată de neliniște. Iubea țara, dar nu putea accepta să rămână captiv într-o lume plină de neajunsuri. Noapte de noapte, privea stelele și visa la un loc unde viața să fie mai dreaptă. Un loc unde nu trebuia să lupte împotriva corupției, a minciunilor politicienilor, a greutăților care apăsau pe umerii celor din jur. Cu sufletul încărcat de speranță și o valiză plină mai mult de vise decât de haine, Viralpov a plecat. Mama și tatăl lui au rămas privindu-l, cu lacrimile înghițite de vântul rece. "Ai grijă de tine", a fost ultima frază pe care a auzit-o, înainte ca trenul să-l ducă spre necunoscut. Își imagina străzi largi, oameni zâmbitori, oportunități fără sfârșit. Dar realitatea avea să-l lovească mai tare decât ar fi crezut vreodată. La început, totul părea un vis. Clădirile impunătoare, vitrinele sclipitoare, trotuarele curate. Dar, în mijlocul acestui spectacol al abundenței, Viralpov s-a simțit singur. Oamenii treceau pe lângă el ca niște umbre. Nimeni nu-l cunoștea, nimeni nu-l întreba cum se simte. A început să muncească. Muncă grea, multe ore, fără pauze, fără oameni cu care să împărtășească gândurile. Nopțile deveniseră lungi, iar tăcerea apartamentului gol era mai apăsătoare decât orice oboseală fizică. Realitatea a început să-l zdrobească. Chiria și facturile înghițeau aproape tot ce câștiga. Își imagina că va avea timp să se bucure de viață, să descopere locuri noi, să se simtă liber. Dar zilele se repetau ca într-o buclă: muncă, acasă, oboseală, tăcere. Îi era dor, un dor zvâșietor, care îi rupea sufletul în fiecare noapte. Și încet, încet s-a întrebat: oare am plecat unde trebuie? Apoi a apărut gândul: poate că aici nu era locul potrivit, poate în altă parte era mai bine. A început să caute, să viseze din nou: Germania, Canada, Australia. Alte străzi, alți oameni, altă viață. Poate acolo ar fi fost mai bine, dar oriunde mergea simțea aceeași lipsă, aceleași probleme. Și atunci a înțeles: locul acela perfect nu exista. Era doar în mintea lui. Anii au trecut. Părul i s-a albit, mâinile i-au devenit mai grele, dar sufletul îi era tot un rătăcitor. Și-a dat seama că timpul nu va rezolva nimic. Nu timpul îi va aranja viața, ci doar el. Trebuia să-și rezolve propriile probleme, înainte ca timpul să treacă peste el. Și într-o zi, după decenii, a decis să se întoarcă, nu pentru că România devenise mai bună, nu pentru că viața aici era mai simplă, ci pentru că era ultimul loc unde mai putea spera să se regăsească. Dar când a ajuns, și-a dat seama că și România se schimbase. Prietenii de altădată nu mai erau. Străzile copilăriei deveniseră străine. Doar limba rămăsese ceva de neprețuit, un ultim fir ce-l lega de trecut.
Sindromul emigrantului nu are leac, pentru că locul unde e mai bine nu există. Nu e pe nicio hartă, în nicio țară. E doar în mintea celui care continuă să caute, fără să găsească vreodată. Și poate cel mai greu de acceptat este că acasă nu mai este un loc. Acasă a devenit doar o amintire.